Dacă sunt la micro, cum se face calculul pentru impozit pe profit? La ce dată și la ce sumă dacă facturez în ianuarie 2026 pentru decembrie 2025? Se calculează pentru 2025 sau dacă facturez în ianuarie 2026 este venit aferent exercițiului financiar 2026? Bună ziua! Foarte bun subiect, ați ridicat în discuție. Și avem următorul caz în care se dorește să se rămână la micro cu societatea și atunci se gândește antreprenorul, nu facturez eu în decembrie 2025 ce trebuia să facturez în decembrie 2025, facturez în ianuarie 2026 și nici nu-i spun contabilei că reprezintă venit aferent lunii decembrie 2025, că o să-mi recunoască ea venitul respectiv în ianuarie 2026, să nu mai trec la impozit pe profit de la micro. Mare atenție! Dacă, spre exemplu, dumneavoastră ați prestat niște servicii în luna decembrie 2025, nu știu, servicii de IT, trebuie recunoscute ca venituri aferente lunii decembrie 2025, cu toate că factura este emisă în ianuarie 2026. Și atunci, dacă nu scriem pe factură perioada, îi spunem contabilei să îl recunoască ca venit pentru luna decembrie 2025. Ce o să se întâmple? O să vină un control și nu o să aveți capacitatea de a demonstra că este venit aferent anului 2026. Ați rămas cu societatea la micro că nu ați depășit plafonul de 100.000 de euro la 31 decembrie 2025 și o să vă recalculeze impozitul micro ca și cum ați fi fost la impozit pe profit. Deci nu vă recomand să faceți artificii de acest gen. Sunt Mariana Gavreu, expert contabil.